Salut! Astăzi îți voi arăta cum să rulezi toate serviciile Google pe telefoanele Huawei lansate fără serviciile Play și fără magazin Play. Pentru început trebuie să descărcăm din linkul din descriere aplicația G-Space, Google Space. Aceasta este aplicația, eu deja am descărcat-o, acum o voi instala. Se va instala foarte repede. S-a instalat, după care o deschidem, dăm Start, permitem cele două cerințe. Acum trebuie să așteptăm în jur de 30 de secunde, 1 minut, în funcție de ce telefon aveți. Merge pe toate telefoanele de la Huawei, începând cu Huawei Y5P până la Mate 40 Pro. Deci veți putea instala această aplicație pe orice telefon, indiferent cât de slab sau cât de performant este. După ce instalarea și încărcarea aceasta se vor termina, vom putea folosi toate serviciile de la Google fără nicio restricție. Inclusiv vom putea descărca aplicații Google și toate aplicațiile din magazinul Play. Tot ce este necesar este să ne logăm în contul nostru de Google pe care îl folosim. Deci, aceasta este aplicația, are câteva aplicații pe care ne recomandă să le descărcăm, inclusiv Google Play, care deja este descărcată. Va necesita să ne logăm în contul nostru de Google. Mă voi loga și eu imediat. Două secunde. Ok, am scris contul și parola. Acceptăm backup în Google Drive. Și acum avem magazinul Play la dispoziție. Putem descărca absolut orice, fără nicio restricție. Ca să vă demonstrez, voi descărca aplicația YouTube, de exemplu. Instalați. Totul se va desfășura normal, ca și cum ai avea aceste aplicații instalate în telefon, dar mare atenție, pentru a intra în ele și a le utiliza, trebuie să intrați în aplicația Google Space. Deci, aceste aplicații nu vor apărea pe ecranul principal al telefonului, practic nu se instalează direct în telefon, ci prin această aplicație. Ia uitați, dacă intrăm aici, nu apare nicăieri YouTube. Avem varianta Advanced instalată separat. În schimb, aici YouTube a apărut, de fapt era înainte, dar l-am descărcat și îl vom putea rula absolut normal. Logați cu contul nostru, la fel vom putea face cu toate celelalte aplicații, Google Maps, Waze, Gmail, absolut toate aplicațiile pe care le folosiți. Sunteți logat direct în contul de Google, inclusiv în YouTube, și la fel se pot descărca toate aplicațiile. Dacă te-a ajutat clipul, te rog, lasă-mi un like, un comentariu, abonează-te și nu ezita să pui orice fel de întrebare ai avea, îți voi răspunde cât de rapid posibil. Sper să te ajute ce am făcut aici și îți urez o zi bună. Salut!